Comuna Căzănești din județul Mehedin se pregătește pentru o transformare semnificativă a infrastructurii rutiere. Odată cu semnarea contractului de reabilitare a drumului județean 671E, proiectul de 15 km, finanțat prin Programul Național de Investiții Anghel Saligny, promite să aducă îmbunătățiri esențiale pentru locuitorii și economiile locale. Comuna Căzănești din județul Mehedin va beneficia de o importantă modernizare a infrastructurii rutiere. Dată cu începerea lucrărilor de reabilitare a drumului județean 671E, proiectul cu o lungime de 15 km este realizat prin intermediul Programului Național de Investiții Anghel Saligny și marchează un pas important în îmbunătățirea infrastructurii rutiere din zonă. Astăzi, președintele Consiliului Județean Mehedin, Aladin Georgescu, a anunțat semnarea contractului pentru realizarea proiectului tehnic și organizarea execuției lucrărilor. Vorbim de drumul județean DJ 671E, care traversează în cea mai mare parte teritoriul administrativ al comunei Căzănești. Lungimea acestui drum județean este de 15 km. Este finanțat prin Programul Național de Investiții Anghel Saligny și după o lungă perioadă în care s-au tot formulat contestații, iată că decizia finală, menținută și de CNSC și de Contradatel, a fost aceea de a stabili câștigătorul și astăzi semnăm acest contract pentru realizarea proiectului tehnic și pentru realizarea execuției la acest drum județean. Am alături de mine pe domnul primar al comunei Căzănești, principală comună beneficiară a investiției noastre, de asemenea pe reprezentantul constructorului și pe reprezentanții celor două firme care se vor ocupa de realizarea proiectului tehnic. Reabilitarea acestui drum în lungime de 15 km era foarte importantă pentru că drumul era destul de degradat, iar cheltuielile pentru a interveni și a face reparații erau destul de costisitoare pentru noi. Motiv pentru care în 2021 am luat decizia să punem cererea de finanțare pentru reabilitarea drumului și iată că astăzi suntem în punctul de a semna acest contract. Vorbim de un drum pe care îl vom lăsi pe anumite tronsoane, de la 5,5 metri la 6 metri. Vorbim de un drum județean modern, așa cum am făcut în mare parte a județului, care presupune și amplasarea mai multor stații de autobuz, care presupune realizarea multor conexiuni cu drumurile laterale, realizarea de rigole, montare de parapeți metalici și tot ceea ce este necesar pentru a se circula în condiții bune și în condiții de siguranță. Primarul Comunei Căzănești, Aurel Popescu, a exprimat entuziasmul său pentru semnarea contractului, considerându-l un moment de mare importanță pentru comunitatea locală. Un drum care este foarte important pentru Comuna Căzănești și nu numai, și Comuna Corcova, deoarece acest drum tranzitează Comuna Căzănești și prin legătură cu drumul național 68 asigură calea de legătură către municipiul Drobeta-Turnu Severin. Pot să spun că era o reabilitare necesară pentru comunitatea mea, și pot spune că este un vis împlinit prin semnarea acestui contract de astăzi. De asemenea, vreau să profit de această ocazie să-i mulțumesc domnului președinte că a fost mereu alături de cetățenii comunității pe care eu o reprezint și iată că încă o dată demonstrăm că echipa PSD nu minte. Ceea ce am propus și am promis în cadrul campaniilor electorale ne vom realiza. În ceea ce privește desfășurarea lucrărilor, reprezentantul firmei care va efectua lucrările a asigurat cetățenii că toate intervențiile vor fi realizate în conformitate cu standardele europene. Vom asigura înscrierea în graficele de execuție, în termenul de realizare, care va fi de 16 luni de la începerea efectivă a lucrărilor, în așa fel încât și acest proiect să se scrie pe lista de realizări a Consiliului Județean,
realizării coordonate de domnul președinte și de echipa tehnică de specialitate. Proiectul de reabilitare a drumului județean 671E va include îmbunătățiri semnificative ale structurii drumului, precum asfaltare nouă, modernizarea șanțurilor, dar și alte intervenții necesare pentru asigurarea unei căi de acces de calitate superioară. Aceste lucrări sunt așteptate să înceapă în perioada următoare și se estimează că vor avea un impact pozitiv major asupra mobilității și economiei locale. Astfel, Comuna Căzănești se pregătește pentru o nouă eră de dezvoltare și progres. Sprijinită de Consiliul Județean Mehedinți, instituție condusă de președintele Aladin Georgescu, care va contribui la bunăstarea și prosperitatea comunității locale. Proiectul de reabilitare a drumului județean 671E va include îmbunătățiri semnificative ale structurii drumului,